Dacă ai și tu această plantă, dar poate nu știi exact denumirea, află că este un Zamioculcas zamifolia, care îi se spune mai ușor și zizi. Hai să vorbim despre cum se îngrijește acest zizi cu frunze verzi. Let's go! Este o plantă care tolerează destul de bine lipsa apei, deoarece prezintă rizomi în care își stochează apa. Nu e indicat să udăm după un program fix, ci mai degrabă să facem o scurtă verificare la câteva zile, poate chiar și după o săptămână, depinde de caz, prin intermediul căreia să stabilim dacă are sau nu nevoie de apă. Nu e indicat să asculți după sfaturile de a uda după X zile, pentru că avem condiții diferite în ceea ce privește creșterea plantelor. Ca să-ți dai seama când e necesar să o uzi și cu câtă apă, trebuie neapărat să verifici substratul atât la suprafață cât și câțiva centimetri în adâncime. Personal, prefer să las pământul să se usuce 4-5 cm în adâncime sau chiar și aproape complet în unele cazuri, mai ales la ghivecele mari care se usucă mult mai greu. Dacă pământul este uscat complet, îi ofer puțin mai multă apă decât atunci când pământul este ușor umed în adâncime. Preferă lumina indirectă, indicat mai aproape de o fereastră localizată pe nord, dar puțin mai departe de cele localizate pe vest, est și sud. Cel mai important aspect după care să te orientezi este ca razele de soare să nu cadă direct pe plantă, întrucât îi pot arde frunzele, ceea ce poate duce la deteriorarea plantei în timp. Deși poate supraviețui o perioadă în camere mai întunecate, are nevoie totuși de lumină naturală sau de becuri de creștere pentru a se dezvolta frumos pe termen lung. Plantele mari, bogate, luxuriante se dezvoltă doar în prezența unei cantități suficiente de lumină, alături de un program de udare personalizat condițiilor în care e crescută planta. Nu are pretenții deosebite în ceea ce privește umiditatea. La transplantare se poate folosi un pământ pentru plantele verzi sau chiar și unul universal, însă e important să aibă o drenare bună. Poate fi amestecat cu perlit sau chiar și cu substrat pentru cactus și suculente și dacă vrei și ceva extra, folosește și cărbune activ. Îmi vei mulțumi mai târziu. Alt aspect important este să se folosească un ghiveci cu găuri de drenaj pentru scurgerea excesului de apă rezultat în urma udării. Un semn bun că ar fi bine să îi se schimbe ghiveciul cu unul mai mare este atunci când rizomii deformează ghiveciul din plastic sau pe măsură ce împing pământul și se pot observa cu ușurință la suprafață. Dacă vrei să știi cum se identifică și alte momente în care e nevoie să fie schimbat într-un ghiveci mai mare, atunci îți las mai departe clipul în care am vorbit despre regulile generale în ceea ce privește transplantarea plantelor de interior, când și cum se poate realiza. Găsești clipul în partea dreaptă a ecranului. Dacă informațiile din acest clip ți-au fost de folos, nu uita să oferi un like acestui clip, mă ajută foarte mult!